Salut, bine v-am găsit, sunt Marius de la Progress.ro și vă invit să urmăriți în continuare review-uri video ale tabletei Cosmote MyTab, o tabletă care oferă conectivitate 3G HSPA, are un procesor dual core de 1 GHz, 512 MB de memorie RAM și permite apeluri de voce și trimitere de SMS-uri și MMS-uri. Memoria internă a acestei tablete este de 4 GB și poate fi extinsă până la 32 GB cu ajutorul unui card microSD. Bateria are o capacitate de 6000 mAh, o baterie foarte încăpătoare. Eu am rămas impresionat în primele zile după unboxing pentru că am folosit foarte intens tableta timp de aproape 2-3 ore pe zi, atât pentru jocuri cât și pentru aplicații și navigare pe internet și a trebuit să o încarc doar după 4 zile. A fost o experiență foarte plăcută să aflu că această tabletă rezistă mai mult decât specificațiile oficiale în condiții de utilizare intensă. Mai bine zis, bateria acestei tablete rezistă mai mult în condiții de utilizare intensă decât o spun specificațiile de pe site-ul oficial, ceea ce este excelent. Alte specificații interesante le voi menționa în momentul în care vă voi arăta tableta în detaliu. Acum o să vă spun că tableta are un preț de un leu dacă se optează pentru abonamentul Cosmote XXL, care valorează 30 de euro pe lună cu TVA inclus. În contul acestui abonament puteți achiziționa 150 de GB de trafic de date, așa că aveți ce naviga, aveți ce face pe internet. Și vă voi spune și că tableta este disponibilă fără abonament la prețul de 999 de lei. Așadar, are un preț foarte convenabil, este o tabletă procesor dual core, rapidă, 512 MB de memorie RAM, o tabletă care folosește sistemul de operare Android 4.0 Ice Cream Sandwich, un sistem de operare foarte intuitiv și ușor de utilizat, dar mai întâi de toate mă voi ocupa de principalele aspecte ale designului tabletei. Vi le voi arăta pe rând, mai întâi voi închide ecranul și haideți să luăm partea de sus, luăm de partea de sus partea pe care, în care se află camera pentru videoapeluri. Avem de face cu camera video secundară pentru videoapeluri, apoi ecranul cu diagonala de 9,7 inci și rezoluția de 1024x768 pixeli. Pe partea dreaptă găsim slotul. Am scos mica apărătoare ca să vă arăt unde intră cartera SIM și cardul microSD. Cartera SIM intră în acest slot, iar cardul microSD cu capacitate de până la 32 GB poate fi introdus în acest slot. Pe partea de jos nu găsim niciun element care să ne atragă atenția, iar pe partea dreaptă a tabletei găsim butonul pentru blocare de blocare ecran. Acesta. L-a apăsat, iată, efectul. Și butoanele pentru volum. Pe partea de sus a tabletei găsim mufa jack de 3,5 mm, mufa mini USB pentru conectare la cablul USB pentru conectare la încărcător sau la calculator și microfonul. Pe partea din spate găsim o cameră foto-video cu rezoluția de 5 megapixeli în modul foto și cu autofocus, însoțită de un briț, este foarte important, am văzut destul de puține tablete cu briț, iar acesta este una dintre ele. Poate filma această cameră la rezoluție 720 pixeli în format HD. Așadar, este o tabletă care poate fi folosită cu ușurință drept aparat foto sau cameră video. Acesta este un lucru foarte important. Haideți să vă arăt acum și ecranul. După cum vă puteți da seama, filmez într-o lumină solară destul de puternică, iar ecranul este vizibil cu ușurință. Este foarte bine. Tableta vine la pachet, după cum am mai spus, cu un abonament de 30 de euro pe lună și cu 150 de GB de trafic, însă poate fi achiziționată și cu 999 de lei la liber. Așadar avem o conexiune care poate fi atât prin intermediul rețelei Cosmote, cât și wireless, dacă avem o rețea wireless acasă. Haideți să vă arăt cam cum funcționează această tabletă și care sunt principalele sale aturi. Păi, în primul rând, este o tabletă foarte rapidă. Veți vedea cât de frendurează în aplicații.
Cât de rapid încarcă o aplicație sau un joc, cum navighează pe internet. Haideți să intru pe, am intrat deja pe Web & Work. Apropo de Web & Work, să vă prezint pe scurt două aplicații utile care vin la pachetul odată cu tableta, și anume Web & Work și Dolce Mobile TV. Cosmote Web & Work este o aplicație care cuprinde mai multe servicii interesante, cum ar fi Facebook, vremea, serviciul de Gmail, jocuri și alte jocuri de la Gameloft. Puteți descărca tot felul de jocuri sau melodii de pe Web & Work. Iar Dolce Mobile TV, cred că vă dați seama despre ce este vorba, puteți urmări de pe tabletă canalele preferate de televiziune. Este foarte simplu. Haideți acum să vă... Iată, 15%. Am încărcat tableta acum o săptămână. Am utilizat-o ceva mai puțin în ultima săptămână și tocmai acum a ajuns la 15%. După, să zic eu, cam 6-7 sau poate aproape 8 ore de utilizare intensă și 6 zile de standby. În ceea ce privește modul în care interacționează cu utilizatorul, tableta răspunde foarte rapid la atingerea utilizatorului. Am deschis site-ul blogworks.ro. Voi încărca o pagină, un articol, un concurs și veți vedea că de repede se încarcă, da, iată. Nu avem acum cazuri măririi paginii, deoarece avem o temă responsive. Însă voi intra pe Web & Work și vă voi arăta de ușor este, se mărește pagina și cât de rapid răspunde ecranul recomenzilor utilizatorului. Haideți să intru pe ecranul principal și să intru pe o aplicație, pe un joc, ca să vedeți cât de rapid se încarcă și cum este redat pe ecranul acestei tablete. Imediat se va încărca. Veți auzi și cum redau difuzoarele integrate ale acestei tablete sunetul. Jocurile sunt redate cu o fidelitate foarte bună pe ecranul cu rezoluție de 1024x768 pixeli. În fine, ați văzut cam cum arată un joc pe ecranul acestei tablete. Am intrat în meniul principal. Am testat-o și cu ajutorul Antutu Benchmark. Veți vedea rezultatele chiar acum. Rezultate foarte bune. 5613 este ok, foarte ok, având în vedere clasa de preț din care face parte tableta. Haideți să deschidem în încheierea acestui review un clip de pe YouTube și să ascultați și voi muzica în difuzoarele acestei mici tablete. Mici tablete, vorba vine. Este mică pentru că este ușor de folosit, este ușoară și are un preț foarte mic. Este mare datorită ecranului cu dimensiunea de 9,75. Ok, am mărit ecranul. Iată cum se aude. Iată cum se aude, de fapt, ascultați cum se aude. Sunetul are o fidelitate foarte bună. Tableta răspunde rapid la comenzi. Sunt mulțumit de această tabletă și vă sfătuiesc să vă o cumpărați, mai ales dacă sunteți interesați să navigați aproape nelimitat pe internet, pentru că atunci când vine vorba de 150 de gigabits de trafic inclus, putem discuta de o navigare aproape non-stop de pe această tabletă. Aștept comentariile voastre și noi propuneri pentru teste de
tablete sau servicii de la Cosmote.